Salutare tuturor, eu sunt Andrei, iar astăzi revenim cu retrospectiva dividendelor primite la finalul anului 2024. Mai exact în lunile septembrie, octombrie, noiembrie și decembrie. Pentru că nu am mai făcut de mult un astfel de videoclip, astăzi vom vedea exact cum ne situăm din punct de vedere al dividendelor. Veți vedea în stânga exact suma primită pentru fiecare dividend în parte, iar în dreapta veți vedea companiile, companiile respective care au plătit dividendul și pe lângă această informație veți vedea exact și câte acțiuni dețin la compania respectivă. Primul dividend primit în 3 septembrie a fost de la Visa, unde avem 27 de cenți și dacă ne uităm în dreapta vedem că la Visa dețin jumătate de acțiune, da? 0,57 aproximativ. Următorul dividend este Pfizer, tot în data de 3 septembrie, $1,82 pentru 4,8 acțiuni. 6 septembrie, $4,54 de la Southern, unde am 7 acțiuni. Nu o să vă mai zic la toate exact numărul de acțiuni, dar îl vedeți aici. Bun. În data de 10 septembrie avem 4 dividende, primul de la Johnson & Johnson în valoare de $12,27, Snap-on $1,67, Chevron $11 și ExxonMobil $22,23. În data de 12 avem $7,04 de la 3M, iar în data imediat următoare, adică 13 septembrie, avem $17 și 10 cenți de la Realty Income și $7,53 de la Main Street Capital. 16 septembrie ne aduce încă 3 dividende și anume 43 de cenți de la Duke Energy, $2 de la Stag, clasicul dividend cu care ne-am tot obișnuit, și $4,43 de la Nextera. 17 septembrie vine cu un dividend de la McDonald's în valoare de $4,55, iar 19 septembrie ne aduce 89 de cenți de la acest ETF, respectiv 25 septembrie 21 de cenți de la acest ETF. După cum vedeți, sunt două ETF-uri cu distribuire. Probabil la un moment dat voi scoate banii și voi reinvesti mai degrabă în echivalentele cu acumulare, da? Mă rog, nu am cine știe ce bani, adică $100 cred în ăsta și 80 în ăsta sau invers, deci nu prea contează, dar dacă vrei să investești într-un ETF și reinvestești dividendele în același ETF, e mai bine să investești direct în ETF-ul respectiv cu acumulare și nu cu distribuire. 27 septembrie vine cu $2,70 de la Waste Management și cu un dividend bonus de la Main Street Capital în valoare de $9,23. 30 septembrie, așa ca să încheiem luna septembrie, vine cu Union Pacific $10,25, $17 și 92 de cenți de la Broadcom, $8,90 de la Pepsi și $52,60 de la Ares Capital. 1 octombrie ne aduce 89 de cenți de la Coca-Cola, $9,12 de la Vici Properties în data de 3 și $2,08 de la Merck & Co în 7 octombrie. 10 octombrie vine și ea cu $2,43 de la Philip Morris, $37 aproximativ de la Altria și $5,05 de la Medical Properties Trust. Încă dețin această companie și încă o dată dividendul a fost înjumătățit. 15 octombrie vine cu $7,53 de la Main Street, $17 și 14 cenți de la Realty Income, $12,36 de la WP Carey și $2 de la Stag. Iar pe 23 octombrie, 28 de cenți de la Comcast. $1,24 primim de la American Tower în 25 octombrie, iar primul dividend pe noiembrie, în data de 1, $15,69 de la Verizon.
Pe data de 6 noiembrie avem $5.53 de la Lowe's. Pe 12 avem $4.14 de la Air Products and Chemicals. Iar în data de 14 avem $5 de la OneOak, $5.35 și $1.62 de la Apple. În data de 15 avem foarte multe dividende, printre care, toate de fapt, Omega Healthcare Investors 33,22, Main Street Capital $7.53 din nou, da? Avem Main Street, de fapt ăsta e pe noiembrie, mă scuzați. Evi $33.38, Procter & Gamble $6.04, Realty Income $17.14 și Stag $2. Williams-Sonoma ne aduce 28 de cenți în data de 22 noiembrie și Arbor Realty Trust $5.38 pe 27. Și intrăm în sfârșit în dividendele lunii decembrie. Începem cu Visa 30 de cenți, Pfizer $1.82, Southern $4.54 în data de 6, ExxonMobil din nou $23.17 în 10 decembrie, Chevron $11, Johnson & Johnson $12.27 și Snap-on $1.93. 3M ne oferă $7.04, Main Street Capital $7.53 și clasicul Realty Income, a patra oară în acest videoclip, $17.14 pe data de 13. În data de 16 avem $43 de la Duke, $89 de la Coca-Cola, $4.82 de la McDonald's, $4.43 de la Nextera și acei $2 de la Stag. ETF-ul, unul din ele $98 de cenți, Waste Management $2.70, încă un dividend bonus de la Main Street în valoare de $9.23, destul de bine din partea Main Street Capital cu atâtea dividende bonus, e al doilea pe videoclipul ăsta, și celălalt ETF 18 cenți. Ares Capital ne aduce $52.60, respectiv $10.25 de la Union Pacific. Și Broadcom cu o creștere de $2 față de data trecută, $19.95 și cam atât. Astea sunt dividendele pe care le-am primit. Haideți acum să intrăm și în tabelul cu dividende și să le punem pe toate pe hârtie pentru aceste 4 luni. Am intrat în tabelul cu dividende și acestea sunt dividendele pe care le-am primit în ultimele luni ale anului 2024, și anume $199.58 în septembrie, $97.01 pe octombrie, $137.30 pe noiembrie și $195.20 pe decembrie. După cum vedeți, valorile fluctuează, nu avem creșteri dramatice pentru că în ultimul an nu am mai investit datorită faptului că am făcut altceva cu banii, dar stați liniștiți că voi reveni cu investițiile la un moment dat și atunci vom vedea din nou creșteri ale dividendelor. Totalul pe anul 2024 este de $1.746, adică 8.500 de lei. Iar dacă e să ne uităm pe anul trecut, în 2023, avem $1.665, deci o creștere cu cam $80 în dividende. Da? Având în vedere faptul că nu prea am mai investit, adică mai deloc nu am mai investit, este o creștere destul de bună. O parte din această creștere se datorează creșterii dividendelor de la Broadcom, dividende bonus de la Main Street și așa mai departe, dar am mai și reinvestit o parte din aceste dividende înapoi în portofoliu și, prin 2023 am mai investit, da? Și de acolo și această diferență de vreo $80. Plus că Medical Properties Trust și-a mai scăzut dividendul, deci am fi avut o creștere ceva mai mare dacă nu s-ar fi tăiat din dividende, dar în fine. Dacă să ne uităm pe dividendele trimestriale, vedem că în Q
Q3 am ajuns la 435,98 și în Q4 la 429. Și după cum vedeți în grafic, lucrurile stau destul de bine. E destul de plat. Da? Avem totuși o mică scădere. 442, 435, 429. Ceea ce nu e prea favorabil, dar știm că Medical Properties Trust și-a tăiat dividendul de vreo 2 ori. La un moment dat era $18, după aia a fost $9, după aia a fost $4. Da? Și poate mai sunt și alte companii care și-au tăiat dividendul. Nu mai știu exact, dar cert e că de pe acolo vin aceste mici discrepanțe, aceste mici diferențe în valorile trimestriale. Oricum, am câteva buruieni, să le zic așa, în portofoliu și chiar vreau să fac un videoclip separat pe tema asta, cu ce companie aș vrea să vând din portofoliul meu, și ne vom uita și acolo exact la tăierile de dividend și așa mai departe și vom înțelege mai bine de ce valorile astea au fluctuat. Mă rog, nu neapărat că au fluctuat, dar au scăzut puțin. Da? Bun. Oricum, vedem că suntem oricum cu vreo $2 mai bine decât Q4 din 2023 și bineînțeles pe aici era vremea aia când dividendele erau puțin decalate și de aceea avem valoarea asta de $513, dar pe vremea când investeam ca lumea, vedem că sumele creșteau destul de mult, adică au crescut foarte, foarte frumos, de la 86, 126, 131, 200, 300, 400, da? Și acum avem 429. Bineînțeles, trebuie să ținem și cont de acele dividende bonus de la Main Street Capital pe care în unele luni le-am primit, iar în unele luni nu le-am primit. Deci, posibil și acel dividend bonus să aibă un impact asupra acestor valori. Da? Poate în Q2 am primit mai multe dividende bonus, da? Și în Q2 și în Q4 am primit mai puține. Nu se știe, trebuie făcută eventual o analiză mai amănunțită, dar până la urmă valorile nu sunt așa diferite, așa că nu cred că o să-mi bat capul prea mult. În fine, dacă ne uităm pe dividendele raportate la timp, vedem că avem $1.746 pe an, media este de $145.55 pe lună, $33.59 pe săptămână, $4.79 pe zi și 20 de cenți pe oră. Acestea fiind valorile nete, da? Deci avem $145 net pe lună. Vedem și acest mic grafic. Și mai departe, dacă mergem, vedem că valorile din decembrie, 2024 cu 2023 sunt cât de cât similare, atât în decembrie cât și în noiembrie, și în octombrie și în septembrie. În septembrie avem mai bine chiar, da? Cu vreo $5. Și dacă ne uităm și pe trendul cu dividende, vedem o creștere care momentan s-a cam plafonat. Dar valorile încă se păstrează și avem același trend. Avem 90 și ceva de dolari, 130 și ceva, aproape 200. 100, 131, 200. 97, 145, aproape 200. 99, 136, 199. 97, 137, 195. Deci valorile cam astea sunt, cam pe acolo sunt momentan. Mai departe, dacă sunteți curioși cum puteți și voi primi dividende cu doar $1 investit, vă recomand acest videoclip.